Salut lume! Sunt Alex și am revenit cu un nou video cu League of Legends. Astăzi am să joc cu Yasuo un pic. Da, avem un team mișto, Jungle Lesin, Xinzao, Jinx, Catarina Mercenara, contra lui Jinx, Kha'Zix, Blitzcrank, Malphite, Ahri. Da, nu știu ce să zic. Vedem. Presimt că luăm bătaie. Presimt doar. You can... What the fuck? Nu știu ce-o zis. Dar nu vreau solo, că iau bătaie. De ce? De ce? Bine, Catarina Mercenară. Eu am ice cream la Catarina. Jinx versus Jinx. Wow. Era tot. De ce? Pe tine te mănâncă să te bagi în turete. Ce faină melodia. Sunt așa de obosit. M-am culcat la 5 dimineața. Nu știu dacă în stare. Acum cred că o să iau bătaie. Mâine dimineața o să bat. Da, da. Da. Bă. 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 Da, fraiere. Mai fight. Mă las că veniți voi aici. Nu stau pe voi. Nu, am zisese și nu trebuia... Opa! Te-am luat. Pleacă, mă! Yo! Marș! Ia, vas. Tu de tare. Oba. Bați pe dracu, bați. E tank, mă, ești nebun. Ha, ha. Solo, solo. Opa. Fraiere, poți să ieși. Baba. Vine aici, Malphite, vino. Am un os. Da. Se pare că
Dar nu mă duc, stau def. Pe mică vine. Bă, tu știi să joci, frate, sau? Sper că știi să joci. Oh, ho, ho. Dar rău ești, mă. Muie. Stai acolo. Că văd că încep să latim. Am vrut să-mi fac ultimata. Să zic să mă ajute. Ajută-mă, bă! Na, aștept, frate. Vino, mă, cretinule, bă, da. Pam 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 pam. Bă. Mi nu zisese. Ce că a zis? Ia să văd dacă a zis. A zis pe dracu. A zis. Nu mai știe să mintă. Ha. Oh, băjeții! Ați venit la carnaval? Ah, iar te-ai salvat. Ia un vârtej. Oh, bă! Nu vă speriați, mă. Stați liniștiți. Oh! Oh!
Te fac, fraiere. Aici. Vino aici. Vino aici, mă. Bă, vino, mă, aici. Mamă, ce-i dau? Foai. Numai să-l prind. Ce-i dau? Bam. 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 No. Nu fi tu așa de sigur, prietenat. Poate îți dau și poate nu-ți dau. Depinde de tine. Hai mă că te iert, mă. Hai mă că te iert, nu fi nebun. Ia-o de asta. Să te calmezi. Ia încă de asta. Oh, oh, oh. Bă, băiatule, bă. Ești rău, mă, bă, dar nu vine să cred, mă, cât ești de rău. Hai că am treabă. Fuck, ce s-a întâmplat? Ha. Ce după ai mei? Uai. Ce s-a întâmplat? Uai. Stați că opresc și pun iară că îi lag. Gata. Nu știu ce dracu. Vreau să stai nebun la cap. Prietene, hai că vin. Oh. Bă, ai grijă, bă. Bă, băiatule, bă. Bă, cât ești de bun, mă. Auzi că te cam curentezi un pic. Du-te, bă, du-te la rugă, frate. Lasă-mă dracu în pace. Bă, dar tu nu înțelegi, bă, omule, bă. Bă, tu nu înțelegi. Tu mai spargă după aia, bă. Ce urât am dat, băi, Pokémon. Bă, dar ce ai, bă, dar ție-ți rău, mă. Nimă la ei, mă. Ok. Fuck. Ce bine am scăpat. Oh. Am scăpat foarte bine.
Mă, nu vreau să fiu nesimțit. Nu vreau să fiu nesimțit. Că știu că trup gura, bă. Prătenaș! Fuck! Oh! Prătenașilor! E timpul de ganguri? Ok. Auzi aici. Circulația. Uai, ce m-a furat kill-ul. Uai, ce m-a furat kill-ul acolo. Nu-i bani, hai. Am ajuns să batem tancul. Păi bă, că de-abia bați minioane, bă. Mă duc direct la ganguri. Uite-mă la casă. În jurul meu. Bă, de ce ăla e nebun, mă? Mai vine aici. Dai, mă! Hai, dai ulti, Jinx. Foarte frumos, găseți, foarte frumos. Da, da. În jurul meu. Doar 28? Mai dăm. Ce vreau eu, frate? Da, să iau o bomboană, să joc mai bine dacă iau o bomboană. Oh, fuck! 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 Nu! Nu!
Oh, oh, oh. Frumos. Frumos rău. Bam, bam. Oh, bă. Îndoaie-te, dracu. Marș. Dai, să stai, mă, încolo, mă. Oh, bă, vine înapoi. Batem blitz. Fuck. Deci nu, că mă nebunește fratul ăsta. Trebuie să-i fac un upgrade ceva. Ce? Batem deja. Nu-i voie. Nu-i voie. Cât dă Jinx asta? Trebuie să mă joc și eu. Cred că următorul video o să fie cu Jinx. Fuck! Cum mă duc? Nu ajung. Eu-ți fac semne, vino pe aici. Și ăla freacă mentă. Pam, pam, pam. Hai pe mid. Oh, ce-am blocat ultimata. Fuck! Bulam pe ea. Dați-mi făi un minion să fac ultimata. Făi! Machu Picchu. Oh, surrender foarte urât. Și ăsta a fost noul video. Alex cu Yasuo, da. Mulțumesc că ați vizionat. Dacă nu vă supărați, un subscribe și un like și ne vedem data viitoare. Hai, ciao.